Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft, o nouă serie. Da, mi-am luat altă versiune ca să, nu știu, să vedeți, pentru că sunt mai multe. Da, și hai să începem. O să apuc o serie, da, nu știu dacă o să vă placă. Și da, nu știu, dar o să postez ăsta în fiecare luni, miercuri și cu duminică și cu sâmbătă. Astea 4 zile doar filmez lumea asta și sper că este de ajuns într-o săptămână să filmez sensibilitatea asta. Să filmez atât de mult într-o eram să zic săptămână. Vedeți aici Faithful. Da. Stai că sensibilitate mai mare. Touch. Ok. Sensibilitate mai bună. Și da, sper fucking shit. Am luat 2 butoane, frate. Ce am făcut? Turnocopul ăsta și un turnocop. Doamne, mă, frate, ce am astăzi de nu mai știu să joc Minecraft? Cum parcă sensibilitatea e prea grea. Dar e prea grea sensibilitatea. Stai să mor și eu. Oulețul, Doamne, bă, da. Ultima. Bă. Puteți să vedeți și acolo sus aia, cum îi spune, Doamne, versiunea de Minecraft. Am luat-o după Aptoi 0.17.0, dar scrie acolo alfa nu știu cum, deci să nu vă luați după aia, pentru că nu e adevărat. Ia uite, am găsit și iron, fac și un turnăcop de fear, mamă, cum zic eu, fear. Să și puțin mai multă piatră. Faithful-ul ăsta. Dacă vedeți jos, este o mare așa grădiniță de copii, să zicem, pentru că sunt bine, nu foarte mulți copii, dar suntem 4 copii tot cu mine. Vreau să iau și eu iron-ul ăsta dacă îmi trebuie. Te bă, cât iron. Irone. Mamă, dacă mai era acolo sus, mă uimeam. Eu deja am în gând cum va fi seria asta, adică foarte, foarte frumoasă. Eu cred că vreau să fac așa la un număr de episoade, uite, na. Să fac că sunt la începutul YouTube-ului, să fac maxim 30 de episoade, nu, 21 de episoade, maxim 21 de episoade de seria asta și mă țin de cuvânt, jur. Hai că nu am destulă piatră. Da, și n-am ce să spun.
Dacă vă place shader-ul, nu uitați să apăsați butonul de like și să-mi ziceți, Doamne, merge? E verb? Nu știu sigur. Și dacă vreți să-mi spuneți în comentarii ce shader mai vreți să-mi pun, că să-mi iau multe. Ia, cam 15%. Ați auzit? Ia să dau mai tare. Când omor ceva, când dau hit, se aude. Ia să dau și eu hit. Nu știu dacă se aude pe filmare, dar... Ați auzit? Ce am omorât-o? Ok. Pun și o crafting table-ul aici. Să fac și eu tuțul. Cresc și eu ăsta. Nu trebuie aici, dar aici. Cum vine? Nu mă lasă să fac? Ia cât am. Nu am destul, oh my god. Fucking. Bă, dar mă mir de ce nu mi-a scăzut hangerul până acum, pentru că am folosit foarte multă viteză. Nu sunt eu cumva pe Peaceful? Și nu dau de aici, stai. Ia să văd eu dacă sunt pe Peaceful. Nu mă, easy. Sunt pe easy. Hai, lasă-l așa pe easy. Easy peasy. Da, și în episodul ăsta nu o să facem direct o casă, o să stăm aici. Să fac eu lemnul ăsta. 2 chesturi. 1, 2. Punem și noi asta aici. Da, ce infugia fuel. Ce? Ok, pun asta aici, astea aici, astea aici, asta aici, asta aici. Pun așa. Hai după lemn. Pentru că avem nevoie la prăjit. Și dacă nu se vede, dacă nu se aude, da, și am pus tot pe filmare. Pentru că să se facă ăla deja. Am văzut un monstru acolo, fugi! Da, și mă tem că cam aici se încheie și episodul. Mulțumesc foarte mult de atenție acordată și pa!